Salut și bine te-am găsit! Greșeli minore, da, greșeli minore, să știi. Din păcate, se întâmplă să faci și greșeli, nu? Toți suntem oameni, toți suntem jucători pe acest joc și ca urmare mai facem și greșeli. Dar să știi, două greșeli mici care te costă un joc mare. Îl avem protagonist pe Doru Diaconescu în E100, cu camuflajul legendar pe el, foarte frumos camuflaj. Foarte frumos și tânculețul și probabil foarte frumos și Doru, nu l-am văzut, dar o să-i cer o poză să mă îndrăgostesc de el. Cel puțin de cum joacă m-am îndrăgostit cam de mult, să știi, mai sunt multe clipuri cu și despre Doru, multe. Sunt vreo 3 clipuri în care el joacă excepțional pe acest joc. Un jucător foarte tânăr băiat, cred că este elev la liceu, dar care este foarte serios pe acest joc cel puțin, foarte educat, nu știu, învață foarte repede și în aceste 100 aș putea să spun că pe lângă el și alți jucători tineri pot să încerce acest tanculeț pentru că este unul dintre cele mai bune tancuri în care poți să înveți tactica de side scrape sau să încasezi bounce-uri cu tancurile. Este un tank care este foarte bine armorat, dar nu este perfect armorat, bineînțeles. Sunt spoturi în care poate să fie penetrat. Are o țeavă foarte mare, cu încărcare, după cum vezi, la 16 secunde, dar ia să vedem un high explosiv. Din păcate, fără penetrare. Dar, după cum ai văzut, un splash damage de 442 ajunge să-l facă pe Bachat să plângă. Progetto, încă un high explosiv, de ce nu? Cu lateralul, uite cum stă ca un roboțel. Ia uite roboțelul. 878, lovit Amorac, lovit mai multe modele acolo. Ia să vedem, TVP de 50-51. Eu nu pot să înțeleg, uite la ei. Uite la jucătorii ăștia, cum joacă ei în tier 10? N-am nici cea mai mică idee, îți spun sincer. Ceva se întâmplă, acel ceva... nu știu cum ajung copiii ăștia să-și ia aceste tancuri. Despre tanculeț nu știu ce aș putea să spun, hai să vă vorbim mai bine despre inamici. Ia uite, în parte din față, ia să vedem dacă dă foc, nu trage pe mijloc, e ok și așa, în acest Maoshen și este adus două shot-uri. Un Super Conquer acolo este one shot, ia să vedem dacă reușește să scoată un tank afară. Ia să vedem, este un coleg din Nomad, știm că sunt jucător foarte bun, da, a scos Nomadul afară. Și mai sunt 3 vs 3, ceea ce este ok, el nu are încă nicio zgârietură pe caroseria tankului. Primul bounce e bun, e bine primit. Săracul Mouse ce nicio treabă cu lumea asta. Încă un bounce foarte frumos de la Conquer. Ia să vedem, E100 poate reușește un shot la E100. Colegii lui, ia să vedem, un tank destruit în spate a țipit acolo și un mediu care este pe partea lui stângă. Și sunt 3 vs 2. Ok. Da, au scos acel tenculeț și sunt 3 vs 2. Au puțin avantaj. Aici, după părerea mea, prima greșeală, și anume selectarea targetului. În momentul în care știi că sunt jucători buni pe, ca și adversari, sfatul meu este să încerci să-i focusezi. Încearcă să scoți jucătorul bun de joc, astfel îți ușurezi ție finalul jocului. Din păcate, el se focusează pe aceste 100 care nu pare un clan cunoscut, nu pare un jucător skillat după cum se mișcă. În schimb, știm de cei din Nomad și din TRNMT că sunt jucători buni. Apropo de asta, Doru Diaconescu nu mai este în NG, ci este chiar în acel clan, în TRNMT. Ia să vedem un hit frumos, da, 583 și încă un bounce încasat de la 100, are deja 1440 de mici blocat, dar din păcate, după cum vezi, colegii lui din spate nu s-au ocupat de acel Super Conquer și și am mai încasat o lovitură Doru. Sunt 3 vs 2, dar aceste 100 este un shot, ia să vedem un high explosive, cred că ajunge un splash damage să scoată, nu un AP, dar e bine primit, a scos tank din joc și sunt 3 vs 1. Ce se mai poate întâmpla? Păi nu mare lucru, categoric victoria este de partea echipei sale.
Are 4 kill-uri până acum, Doru Diaconescu, peste 5000 damage făcut și 1800 aproape damage blocat. Ia să din șoșat frumos la Ternemete, da, 704, nu uita, 640 este average damage la acest AP, dar RNG-ul îl iubește pe Doru. Din păcate nu de ajuns încât colegii lui să rămână în viață și a rămas singur versus acest jucător. O șenilă. Șinile fără damage. Și nu uita, ești în proxy spot, te afli în proxy spot, adică vă autospotați tu și anemicul tău. Dacă între voi doi distanța este mai mică de 50 de metri, indiferent de ce obstacole sunt între voi doi. Deci ce trebuie să fac el acum? Uite, pe partea stângă este fața acelui tank, deci ar trebui să pușeze pe partea stângă, dar doar după ce își setează camuflajul, ceea ce face o alegere absolut perfectă. Îl forțează pe Super Conquer să meargă cu spatele, deci mai încet, și l-a surprins. Însă, ia să vedem un hit, da, uite, 605, frumos și damage-ul pe hit. Și l-a adus o așa pe Super Conquer. E bine, și dacă este două shot-uri, atâta timp cât e cu high explosive, categoric, categoric este o victorie, 1100 damage. Am mai încasat și un bounce, uite, de la muniția premium a lui Super Conquer high explosive. Din păcate nu, a rămas tot pe AP, nu schimbă muniția, nu înțeleg de ce, asta este a doua greșeală, deja ar fi fost scos din joc Super Conquer-ul. Da, din păcate aș putea spune lucrul ăsta, pentru că da, după cum știi, este o pierzanie, un bounce cu AP-ul și bineînțeles că penetrează, iar acum nu rămâne decât să încarce acel Super Conquer înaintea lui Doruleț. Din păcate, două mici greșeli, selectarea targetului și selectarea muniției l-a făcut pe Doru să piardă acest meci, un meci care din punctul meu de vedere este foarte frumos, foarte, foarte frumos, 6500 de mici făcut, 4 kill-uri, un master luat la 1500 o base XP, dar putea să fie o victorie și bineînțeles automat și base XP ar fi fost mult mai mare dacă hai să zicem că selectarea targetului putem trece peste asta, poate nu cunoște jucătorul sau clanul, dar trebuie să-ți cunoști tankul. Și dacă ar fi tras cu high explosive în ultima parte a jocului, atunci categoric victoria era de partea lui. Sper ca din aceste greșeli, din această greșeală să învățăm cu toții și astfel încât victoria să fie mai ușor de adus pe masa noastră. Sper că te-a inspirat puțin acest clip cu și despre greșeli minore și sper ca pe viitor să mă repet, sper să nu le repetăm și noi. Acestea fiind spus, eu îți doresc o zi de lună, o săptămână cât se poate de frumoasă. Salut!